Dar de ce crezi că tot prinde teren valul ăsta de, să le spunem, de valori care sunt împotriva familiei, împotriva creștinismului și așa mai departe? De ce crezi că prinde teren? Ce se află în spate? Ce ne poți spune? Pentru că oamenii sunt neinteresați. Oamenii de rând vorbesc. Da, da. Au atât de multe probleme. Și politica a creat, mediul politic a creat lucrul acesta. Taxe peste taxe, impozite peste impozite, joburi slab plătite, au creat atâtea probleme cât omul de rând nu se mai gândește la partea spirituală. Și spune, asta să facă ce vor ei în dormitorul. Eu am rata de plătit, păi mă interesează să plătesc căminul copilului la cămin, n-am cu ce să plătesc, să-i dau copilului să meargă la facultate, pe mine mă interesează de ce vin ei cu ideologia lor. Ce este una din probleme. Sunt atâtea probleme cu care omul se confruntă și asta știi din ce cauză? Din cauza pentru faptul că ne administrează societatea, banii noștri sunt administrați de oameni care nu sunt temători de Dumnezeu. Deci totul se leagă. De asta e nevoie de implicarea creștinilor în viața politică și implicarea creștinilor cu temători de Dumnezeu în viața politică să administreze spre bine, spre folosul semenului său, banii publici.